Da, mamaie, hai. Și din fund, și din fund. Da, de ce face? Eu... Da. Hai! Uite, David dansează frumos. Îți place? Cu Sonica, cu Sonica. Opa! Haide! Ia uzi, mamaie! Ia uite pe Dadi cum face Dadi. Hai fă și din fund. Hai fata, dă-și din fund. Ia, hai să mai băgăm ceva, cât mai uite sfârii, mai. E de ajuns, e ceasul să nu ne... Ce ceas nu mai? Uite-te, mă, tati, pe ceas. Ia, Sonico, să dai din fund. Ba nu, dai și tu ceva până aici. Să mai ieși. De aici. De ce să-ți dau, că transpiri? Nu mai sări. Acum. Dansează pe loc. Ia uite. Cât? 5. A. Ia uite. Ia. Așa, Sonico, așa. Hai, fată. Ia uite cum faci, ia. Ai, de ce nu mai și tu? Ce să-ți dau, mă? Ia uite, Sonico, cum faci. Ia uite, mămare.